Bună seara, prieteni! Astăzi voi face o prezentare la uriașii mei. Și vreau să încep cu mascolii. Aici mascolul meu, care a scos o serie de pui cu el. Mascolul este de la domnul Nicolae Poplecean. Începe și el să năpârlească. Vedeți ce frumos stă la poze. Este un mascul masiv. O să vă arăt și puișorii din el. Îl bag la loc. Vedeți, am astupat geamul, că e foarte frig. Următorul mascul. Cel mai bătrân iepure de al meu. Are undeva la 3 ani jumate, cam așa. Cu el încă n-am scos nicio serie de pui. O să bag femela asta de aici. Este masiv. Are o blană bună. Și el are părinți tot de la domnul Nicolae Poplecean. O să-l mai țin să scot numai o serie de pui cu el. Pe urmă îl dau. Cu masculii am terminat. Acum o să începem la femele. Aici una din femele. Femele tot de la domnul Nicolae Poplecean. Am scos o serie de pui cu ea și cu masculul ăsta de aici. Mi-a fătat la prima fătare 10 pui, care 2 am băgat la femela de fluture și 8 a mai rămas la ea, dar unul l-a omorât. Și am mai rămas cu 7 pui. Uitați ce frumos se ridică și ea la poze. Femeia are 1 an și cred că 4 luni, cam așa. 1 an și 3-4 luni pe acolo. O să bag și pe ea la montă săptămâna asta, săptămâna viitoare, nu știu exact, cu masculul ăsta. O bag și pe ea la loc. Următoarea femelă este femela asta de aici. Asta
Asta are ca tată masculul ăsta. Nu a fost scoasă la mine femela. A fost scoasă la un prieten. Cu ea am scos 2 serii de pui. Primele 2 serii de pui au fost metis. Și a treia, știți că a fost montată cu masculul ăsta de aici și mi-au omorât toți puișori. Nu nimic se mai întâmplă. O să bag iar la montă când bag și femeia asta de uriaș și femeia asta de fluture, cea albastră. Este o femelă lungă. Ea acum năprălește. O bag la loc. Cam ăștia sunt uriașii mei cei maturi. Acum să încep cu puii. Aici un masculaș scos la mine. Vedește, blană frumoasă are. Ăsta e unul din masculii care o să-i opresc. Ăsta are părinți. Mama asta de aici, femeia asta de aici, care a prezentat-o, și masculul ăsta de aici. Deci ăștia doi sunt părinții la masculașul ăsta. Încă nu are 3 luni. Săptămâna cealaltă face 3 luni. Așa. După aia am masculașul ăsta de aici. Ăștia doi sunt frați. Și asta o să-l opresc. Uitați ce fălcuți are. Și pe blană stă bine. Vedeți ce urechi mari au. Uitați ce fălcuți are. Asta pentru să fie mare, o să aibă un cap foarte frumos. Asta e un pic mai scurt decât ăsta care l-am prezentat. Îl bag și pe el la loc. Acum să vă arăt masculul achiziționat de la Nicolae Popăcean. El este un pic mai mare. Este un pic mai speriat. Blana încă nu se vede, vedeți, înăpârlește.
îl bag și pe el la loc. I-am dat o boxă mai mare. Și acum să vă arăt femeluțele. Asta e una din ele. Astea două și astea două o să rămână. O să rămână. Să o scot și pe asta lantă. Asta e un pic mai închisă la culoare. Seamănă asta mai mult cu mama ei. Și este un pic și mai lungă decât asta de aici. Uitați ce frumos este și ea la poze. Are o blană destul de bună. O bag și pe ea la loc. Și cam ăștia sunt uriașii mei. Și ăștia doi, cel adoptat și celălalt care sunt de vânzare. Și mai încolo unul din ăștia doi, iar o să dau unul din ei. Cam atât am să vă spun. Ăștia sunt uriașii mei. Mâine o să fac un videoclip și cu fluturii. Salutare!